bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele au curs cu un amestec de emoție, ușurare și complicitate frățească. Fratele meu va fi în sfârșit fericit cu fata pe care o iubește. Fraza nu numai că a provocat agitație printre fanii lui Halil Ibrahim, dar a fost simțită și ca un oftat colectiv care a cuprins luni, chiar ani, de speculații și sentimente reprimate. Fratele său, mereu discret, a fost cel care a decis să iasă în față și să împărtășească adevărul cu inima pe mânecă. Nu a făcut-o pentru faimă sau expunere, ci pentru că uneori fericirea altor oameni este celebrată și ea ca fiind a ta. Și în acest caz, a fost vorba de fericirea lui Halil Ibrahim, genul care părea să-i alunece printre degete și, în sfârșit, părea la îndemână. Pentru că atunci când un frate vorbește așa, lumea ascultă. Multă vreme, Halil Ibrahim a purtat o dualitate constantă. A fi o figură publică admirată și, în același timp, un om cu o istorie intimă marcată de obstacole tăcute. Dragostea, pentru el, nu a fost niciodată simplă. Așteptările familiei, controlul presei și propriile temeri au fost obstacole peste care a trebuit să treacă iar și iar. Dar acum, cu sprijinul fratelui său, povestea lui pare să ia o altă direcție. Una în care secretele se estompează și singurul lucru care contează este sentimentul autentic. Nu l-am văzut niciodată atât de hotărât, atât de împăcat, a spus fratele său cu un zâmbet subînțeles. Și acea frază spunea totul fără a fi nevoie de detalii. A vorbi despre Halil Ibrahim înseamnă a vorbi despre cineva care a știut să iubească în tăcere, cu respect, fără scandal. Dar înseamnă și a vorbi despre un om care a trebuit să reprime ceea ce simțea pentru a nu strica echilibrul. Fratele său, care îl cunoaște din copilărie, a mărturisit că au fost nopți în care l-a găsit abătut, luptându-se cu sine însuși. L-am văzut luptându-se între ceea ce simțea și ceea ce credea că ar trebui să facă, a mărturisit el. Și acum, al vedea mergând ferm spre fericire este aproape un miracol. Fata aceea i-a zâmbit înapoi, a adăugat el, lăsând clar că aceasta nu este o poveste trecătoare. Deși a evitat să o numească direct, toată lumea știa la cine se referea. Ea, femeia care apărea ca o șoaptă și se transforma într-un vârtej. Cea pe care Halil Ibrahim o proteja cu tăcerea sa, chiar și atunci când totul ardea în jurul lui. Ea l-a susținut în cele mai grele momente ale sale, a spus fratele său. Și el, deși nu a spus-o, s-a uitat la ea ca și cum întreaga lume s-ar închide când ea nu ar fi acolo. Era o iubire care trăia la margini, dar care astăzi începe să-și ia locul cuvenit. Locul centrului. Din inimă. Cel mai frapant lucru despre declarație a fost andrețea cu care se exprima fratele ei. Fără judecăți sau condiții. Doar o dorință profundă de a-l vedea pe Halil Ibrahim fericit. Îmi doresc doar ca fratele meu să se trezească în fiecare dimineață simțind că viața lui are sens, a spus el. Și dacă ea face parte din acel sens, atunci este binevenită. Într-un mediu în care iubirea este adesea măsurată după aparențe, aceste cuvinte au rezonat cu un alt adevăr. Un adevăr născut din cea mai pură afecțiune, afecțiunea frățească. Drumul până în acest punct nu a fost ușor. Au fost certuri în familie, momente de tensiune, uși închise. Dar iubirea, când este adevărată, deschide căi neașteptate. La început, nu am înțeles, a recunoscut fratele ei. Am crezut că este doar un capriciu, ceva temporar. Dar, în timp, perseverența, tandrețea și prezența ei de neclintit au ajuns să dărâme toate zidurile. Și acum, întreaga familie începe să vadă lucrurile diferit. Fratele a mărturisit că Halil Ibrahim era lent în a vorbi despre acest subiect. A fost întotdeauna rezervat, nu a vrut niciodată să ne implice prea mult, a explicat el. Dar a venit o zi când pur și simplu nu a mai putut suporta.
s-a uitat la mine și a spus: dacă nu lupt pentru asta, nu voi fi niciodată fericit. Aceasta a fost scânteia care a aprins schimbarea. Pentru că atunci când cineva pe care îl iubești îți spune că este dispus să piardă totul pentru dragoste, nu poți face altceva decât să-l susții. Cuvintele fratelui au servit și la reducerea la tăcerea celor care încă aveau îndoieli. Aceasta nu este o strategie, nu este publicitate. Aceasta este dragoste adevărată, a asigurat el. Fratele meu nu joacă în viața lui privată, ci doar simte. Și în vremuri în care multe cupluri din industrie sunt fabricate în fața camerelor de filmat, această poveste devine și mai specială. Pentru că ceea ce a fost construit în intimitate înflorește acum fără rușine. Emoția creștea cu fiecare propoziție. Era evident că a vorbi despre Halil Ibrahim nu era ușor, pentru că actorul nu a căutat niciodată să fie un simbol al iubirii imposibile. El voia doar să iubească și să fie iubit, necondiționat. Și acum, cu binecuvântarea fratelui său, acea dorință pare mai aproape ca niciodată. Știu că ce e mai bun abia urmează pentru el, a spus el, cu ochii strălucind. Și mă simt norocos să fiu martor la această renaștere. Nu este doar o poveste de dragoste între doi oameni. Este și o poveste despre reconcilierea familială, despre înțelegerea întârziată, despre acceptarea faptului că fiecare inimă are propriul ritm. Fratele lui Halil Ibrahim l-a înțeles și l-a îmbrățișat. La propriu și la propriu. Pentru că atunci când cineva găsește persoana care îl face mai bun, tot ce poate face este să sărbătorească. Și asta se întâmplă acum. Halil Ibrahim, care ani de zile a fost văzut ca omul care zâmbea mereu, dar nu vorbea niciodată, astăzi este mai autentic ca niciodată. Cu sprijinul celor care contează. Cu puterea pe care doar dragostea o poate da. Cu sufletul expus și privirea limpede. Va fi fericit, știu asta, a concluzionat fratele său. Și nu era nicio urmă de îndoială în vocea lui. Ecoul acelor cuvinte va continua să rezoneze mult timp. Pentru că nu în fiecare zi auzi un frate vorbind cu atâta pasiune, atâta tandrețe și atâta credință în dragostea altcuiva. Această poveste, care părea ascunsă în spatele camerelor de filmat și al contractelor, devine acum mai reală ca niciodată. Și lumea poate vedea în sfârșit că uneori dragostea adevărată triumfă. Chiar dacă îl costă. Pentru că atunci când un frate spune, fratele meu va fi fericit cu fata pe care o iubește, nu este doar o declarație. Este o promisiune, o victorie emoțională, un angajament necondiționat. Halil Ibrahim nu mai este singur în lupta sa. Și aceasta, în sine, este o formă puternică de iubire. Pascali